Dragilor, astăzi alături de noi este Delia Ioana Robescu, instructor de yoga, jurnalist și vom vorbi despre yoga, despre practica yoga, despre cum ne ajută yoga să dobândim starea de bine și mai ales cum am putea noi să facem în așa fel încât yoga să devină o rutină sănătoasă în viața noastră, mai ales acum la început de an. Vom porni discuția noastră pe marginea cărții Kriya Yoga, Secrete Revelate, o carte publicată în colecția Yoga a editurii Herald și care face parte din campania Rutine pentru o stare de bine. Câteva cuvinte despre Kriya Yoga, limba sanscrită. Aceasta desemnează acțiunile care conduc, să-i spunem, adeptul, ucenicul, practicantul, la realizarea stării de yoga, și anume postura, suflul respirator, care este esențial, un element esențial, vizualizarea, conștientizarea, folosirea mantrelor. Și totodată în această discuție pornim la fel dialogul nostru, acest material, cu o declarație, sau poate e mult spus o declarație, cât niște gânduri pe care Delia le-a mărturisit într-un interviu, și anume faptul că yoga m-a eliberat de iluzii și m-a adus în adevăr și de asemenea că yoga pentru ea este calea prin care a ajuns acasă. Delia. Bună, Sorin! O să încep discuția noastră printr-un gând de recunoștință. Chiar astăzi mă gândeam că cred că se împlinesc 20 de ani de când ne cunoaștem. Uite cum ne duce viața și cum în tot acest răstimp noi ne-am ocupat cu a oferi această stare de bine celor din jurul nostru. Tu cu cărțile minunate pe care le promovezi, eu pășind pe această cale minunată a practicii yoga și cum ne reîntâlnim din când în când și facem așa o evaluare a situației. Îți mulțumesc mult că încă ești în viața mea și uite, împărtășim experiențe minunate și sfaturi minunate pentru cei din jurul nostru. Și eu îți mulțumesc. Așa, referitor la afirmația pe care știu că am spus-o la un moment dat într-un interviu pe un site adresat practicanților de yoga și profesorilor exact. De yoga. Poate ar fi potrivit să povestesc un pic cum am descoperit această tehnică minunată, acest mod de viață, ca să pot să-i spun așa. Nu este o poveste foarte plăcută, dar prin asta cumva vreau să ca oamenii să înțeleagă că oricând este, cum să zic, o salvare, să, dacă pornești pe acest drum al minunatei practici yoga. Eu acum 3 ani am trecut prin 2 episoade deosebit de tragice. Mi-am pierdut mama în urma unei boli crunte, este vorba de cancer, iar la niciun an după aceea am pierdut-o pe sora mamei mele, pe mătușa mea. Două femei care mi-au adus, nu vreau acum să vă povestesc cât de multe mi-au adus și cât de mult m-au influențat în viață și ce repere minunate am avut, au fost practic 2 stâlpi de lumină. În momentul în care le-am pierdut, cumva toată lumea asta pe care o clădisem s-a prăbușit, pentru că ce facem noi în viața asta? Avem un, să zicem, un plan de viață, ne construim o carieră, ne facem o familie și la un moment dat dispărem. Și ce rămâne în urma noastră? Și mi-am dat seama, pe de-o parte, că de fapt noi nu dispărem. Că noi suntem niște ființe
eterne, ca să zic așa. Dispărem din planul acesta fizic, însă spiritul nostru este, nu poate fi distrus și el rezistă tuturor, nu știu, condițiilor de spațiu, de timp și așa mai departe. Și cumva, pierzând aceste atașamente, am îmbrățișat și cu mai multă deschidere viața și nu m-am mai agățat de iluzii, ca să zic așa, nu m-am mai agățat de lucrurile care credeam eu că mi-aduc, nu știu, poate o stare de fericire de moment, vorbesc de planul acesta material, știi, că fiecare își face un plan de viață cu ce are de, cum se cheamă, de bifat în viață, o casă, o mașină, un, da? Și am ajuns cu adevărat la esența lucrurilor și la faptul că putem trăi frumos, simplu, prin cultivarea stării de, nu știu, de recunoștință, de bine, de compasiune, de contribuție față de, de toți cei din jurul nostru. Pentru că atunci când nu mai suntem, să zic, într-o bulă a noastră, da, familia noastră, în momentul în care pierzi oameni dragi din familia ta, cumva inima se deschide mai mult și ajungi să iubești oamenii cu aceeași intensitate cu care îți iubești persoanele dragi. Pur și simplu se deschide inima și cuprinde toată lumea. Și în felul ăsta simt eu că am ajuns la, cumva la adevăr, la starea aceea de iubire necondiționată. Chiar dacă, într-adevăr, trăim vremuri foarte provocatoare, trăim vremuri în care suntem cumva în tabere, în antiteză, în conflict mereu, se creează așa o segregare a societății, încep să înțelegi totuși motivele din spatele nu știu, acestei stări de conflict. Încep să înțelegi oamenii și traumele din spatele lor și cumva capeți mai multă iubire și mai multă înțelegere. Și asta mi se pare că ușa asta extraordinară mi-a deschis-o yoga. Am simțit nevoia să mă apropii de această disciplină și pas cu pas am fost mai aproape de adevăr. Uite, mă gândeam din postura de instructor de yoga. Cumva un gând pentru cei care vor să înțeleagă mai bine ce înseamnă practica yoga. Atât din punct de vedere, să spunem, metafizic, spiritual, citind cărți, iată cum este Kriya Yoga, dar și din punct de vedere fizic, pentru că yoga nu înseamnă doar o sumă de exerciții fizice, pentru că asta ar însemna să trimitem yoga într-un soi de derizoriu. Și acum mă gândesc, ai avut foarte multe clase, ai în continuare, și foarte mulți oameni care vor să experimenteze practica yoga. Ce gând le-ai transmite? Tu, de exemplu, ai rezonat, pentru că campania noastră este făcută în așa fel, sau gândită în așa fel, încât să ajungem la starea de echilibru interior și la starea de bine. Și atunci, indiferent că apelăm la terapii holistice și alternative, apelăm la psihoterapie, apelăm la meditație, apelăm la yoga, da, și la alte forme care ne ajută cumva spiritul și redescoperirea sinelui nostru, iată, tu ai ales yoga. Probabil că nu a fost un lucru întâmplător. Ai rezonat cu această cale. A venit la momentul potrivit, pentru că recunosc prima mea întâlnire cu yoga, pentru că o să spun și de ce zic yoga cu ghilimelele de rigoare, s-a întâmplat
într-o sală de sport. Am participat la o clasă de yoga într-o sală de sport și n-am rezonat absolut deloc, pentru că se punea foarte mult accent pe practica fizică și nu exista acea componentă spirituală, ca să zic așa. Și foarte multă vreme am stat departe, am înțeles greșit această disciplină. Apoi, citind, descoperind și partea aceasta legată de, de spirit, am simțit că e nevoie să aprofundez și am urmat aceste cursuri de formare de instructor de yoga. Și acolo au fost foarte multe provocări, pentru că nu aveam exercițiu meditației, nu aveam chiar exercițiu fizic, pentru că practicarea asanelor presupune o pregătire, o flexibilitate care se câștigă în timp, nu poți să o ai imediat, rezultatele nu sunt imediate. Dar acum ce sfătuiesc pe urmăritorii tăi? În primul rând, uite, o să fac o invitație, dacă îmi permiți. Toți cei care ne urmăresc în acest moment sunt invitați să participe la o clasă de yoga online cu mine. Intrarea este gratuită, cine simte poate să scrie sau să lase un mesaj și îi invit să participe la o clasă și să experimenteze, cum să spun, să aibă o experiență completă. Chiar dacă sunt foarte mulți critici care spun că experiența online nu e nici pe departe, cum să zic, la fel de profundă ca cea din spațiul fizic, eu o să le spun că totul este energie și energia asta nu se oprește în fața micului ecran. Este, da, este peste tot, este tot cuprinzătoare. Și cu siguranță că o să simtă anumite lucruri. Cum spuneam, yoga este o disciplină complexă și o să încep prin a povesti un pic, noi am mai vorbit despre asta, dar pentru cei care nu ne-au mai urmărit până acum, o clasă de yoga are mai multe componente. Începe printr-o parte de centrare, printr-o parte în care noi ajungem cumva la esența noastră, ne detașăm de tot ce se întâmplă în exteriorul nostru și ne conectăm cu natura noastră. Începem prin a ne elibera de gândurile care nu ne dau pace, pentru că asta este cumva provocarea noastră clipă de clipă și știm și noi că cumva mintea are o natură negativă, dar ea tot timpul emite gânduri negative ca să ne pregătească pentru cei mai rău, da? Este o formă de a ne ajuta să supraviețuim. E, noi eliberând aceste gânduri negative și întorcându-ne spre noi și adoptând o stare de liniște, de recunoștință, începem să accesăm liniștea aceea care este în interiorul nostru. Apoi există partea de exerciții de respirație sau de curățare energetică. De exemplu, eu am o formare și pe Kriya Yoga. Kriya Yoga, cum spuneai și tu, Kriya înseamnă acțiune. Eu folosesc tehnici de Kriyasuri, tehnici de curățare energetică, care sunt extraordinar de eficiente și se simte rezultatul în primele minute de când începem să facem practică. Adică, în primul rând, n-ai cum să fugi, n-ai unde să te duci, nu ai gândurile, aproape că nu mai există, pentru că trebuie să fii foarte concentrat la ce se întâmplă. Sunt o serie de indicații tehnice, ca să zic așa, și trebuie să le urmărești. Și apoi chiar se simte cu adevărat o schimbare a energiilor în corp. Chiar simți cum dai la o parte tot balastul, toate energiile stagnate, toate gândurile negative și accesezi o stare de bine, o stare de liniște, o stare de bine în corpul tău, în mintea ta, în sufletul tău, numai în corp, pentru că yoga înseamnă uniune, da? Este acea uniune între minte, suflet și corp. Și apoi începem practica de asane, unde la fel trebuie să fii foarte atent la aliniamentul corpului, la felul în care respiri și îți cumva coordonezi respirația cu mișcările, cu asanele
și n-ai unde să fugi. Ești acolo, ești prezent, ești 100% tu cu tine. Și asta ajută foarte mult, te liberează, scap de stările astea de anxietate, de depresie. Deci ești tu cu tine și cu practica ta și nimic nu mai contează. Iar la sfârșit, după un efort fizic, mai mult sau mai puțin intens, depinde de practică, însă mie nu-mi place să chinui oamenii și întotdeauna ofer cumva alternative, da? Posturi, nu o să ajungem niciodată să stăm în cap așa din prima, sunt etape pregătitoare, mă adaptez nivelului de practică fizică al fiecărui, adică nu trebuie să se simtă nimeni într-un fel, nu știu, că nu are pregătirea necesară fizică pentru a face yoga, că nu este suficient de flexibil, că nu este suficient de puternic, nu există așa ceva. Toată lumea poate să facă yoga. Am exemple de persoane cu care lucrez, am o persoană care este paralizată de la brâu în jos și care este una dintre cele mai conștiincioase eleve ale mele și care a reușit într-un timp de, cred că un an de zile de când lucrez cu ea, lucruri extraordinare. Da? Gândește-te la o persoană țintuită la pat, care are o stare psihică extraordinară, este o luptătoare, a căpătat o mobilitate extraordinară. Nu este meritul meu, că ea este evident, este o persoană colosală, dar o ajută foarte mult această practică constantă de yoga. Și așa, și spuneam că după partea aceasta de asane fizice, urmează răsfățul, urmează partea de shavasana, în care pur și simplu stăm relaxați, lăsăm corpul relaxat, ne întindem pe spate, pe salteluță și suntem ghidați într-o meditație. Ajungem în acea stare teta, în care pur și simplu se pot întâmpla miracole, se pot întâmpla vindecări spectaculoase, dar în acea stare de liniște în care... După care, cred că toată lumea tânjește și nu știe cum s-o atingă. Și evident că experimentând această stare, îți dorești să o repeți, pentru că nu poți să renunți la ceva ce îți face bine. Și mai ales acum, în zilele noastre, când găsim atât de puține resurse să accesăm această stare de bine, mi se pare că e esențial să ne ținem cu dinții de tot ceea ce ne aduce bucurie și liniște. Uite ce vreau să te întreb. Da. Ție personal, ți s-a întâmplat, ai avut un moment sau ai întâlnit cursanți, să le spunem, care au venit un număr de ședințe, nu știu, 2, 5, 7, 9... și după care au renunțat, fără să aibă, să spunem, niște motive, da, nu știu, mă gândesc, adică chiar sunt nevoit să renunț pentru că mă voi muta în altă localitate, dau un exemplu. Adică pur și simplu să spună, ori nu e de mine, ori este ceva mult prea greu, mult prea dificil pentru mine, nu mă simt eu confortabil cu zona asta, pentru că ca exemplele pe care eu le-am dat puțin mai devreme, și o meditație, și o ședință de terapie, și yoga, și orice altceva, să zicem, că practicăm din zona spirituală, ne scoate practic din zona de confort. Da? Și atunci probabil că avem această ușoară stare de disconfort. Iarăși mă duc acolo, nu știu cât rezonez și cu ceilalți colegi, parcă îi văd pe ei că sunt mai flexibili, nu știu de ce, dar ei prind mai repede, eu rămân în urmă. Nu-i de nimic. Am dat și un exemplu. Da, da, da. Bine, asta cu comparația chiar nu e, cum să zic, practic, yoga este o experiență personală și nu, în niciun caz nu e cazul să te compari cu ceilalți, pentru că suntem unici, fiecare în felul nostru, corpurile noastre sunt unice, experiențele noastre de viață sunt unice, deci n-ai cum să te uiți în stânga-dreapta și să devii, nu știu, frustrat că nu reușești anumite practici.
Mi s-a întâmplat să nu mai participe persoane, să vină un număr de ședințe, să fie foarte mulțumite și la un moment dat să dispară așa, pur și simplu, fără nicio explicație. Dar marea mea surpriză a fost să văd că revin. Probabil că au început să se simtă bine și au avut senzația că nu mai au nevoie de această practică yoga și că e ok, după care au revenit. Și chiar eu așa ca profesor mă atașez foarte mult de persoanele care vin la clasă și câteodată mă învinovățesc, poate am făcut ceva, poate nu mai rezonează, de ce nu rezonează, am și eu tot felul de trăiri și tot felul de gânduri. Apoi, la fel, încerc să mă detașez, să zic, poate asta a fost misiunea mea până în punctul ăsta, de acum ei trebuie să pornească pe alt drum, își găsesc o altă cale, poate un alt instructor, nu e nicio problemă. Însă, din experiența mea, cei care au oprit la un moment dat practica yoga cu mine, au revenit. Deci e clar că și-au dat seama că lucrul ăsta le face bine și și-au reluat, ca să zic așa, rutina. E greu, într-adevăr, să te ții de o rutină. Vedem și noi că oricât de mult ne place un lucru, avem atât de multe sarcini de îndeplinit, încât ne e foarte greu să ne facem timp pentru noi. Întotdeauna suntem în serviciu celorlalți, ca să zic așa, și ne facem din ce în ce mai greu timp pentru noi. Dar asta este invitația mea către fiecare din cei ce ne urmăresc. Să înțeleagă că chiar dacă sună egoist, nu este absolut deloc egoist, trebuie să aibă grijă de ei în primul rând și de starea lor de bine, ca să poată mai departe să ofere din starea lor, să împărtășească din starea lor mai departe și celor din jurul lor. Și spun asta pentru că și eu la rândul meu am fost cumva prinsă în această capcană și câteodată am neglijat practica mea personală, da? Pentru că la fel, aveam foarte multe clase, știi și tu foarte bine că asta este așa un al doilea job, ca să spun așa. Mai am și un serviciu pe care trebuie să-l fac în fiecare zi și îmi găseam din ce în ce mai greu timp pentru practica mea personală și nu mi-era bine. Și în momentul în care am ajuns să am practica mea, lucrurile s-au așezat și am putut să ofer și eu mai mult celorlalți. Pentru că spuneai puțin mai devreme că tu ai formare și în Kriya Yoga, dar pe scurt, aș vrea să ne vorbești puțin despre ce înseamnă o postură corectă, despre ce înseamnă acest suflu respirator, despre ce înseamnă vizualizarea sau conștientizarea sau, iată, folosirea mantrelor. Da. Dacă vrei, am putea să facem și un exercițiu împreună, o tehnică de Kriya. Este foarte simplă. Este o Kriya în care vom folosi niște mudre, nu mantre. Mudrele sunt acele gesturi, fie cu mâinile, se mai pot face fie cu privirea, cu ochii. Eu o să explic o tehnică, se cheamă Prana-Apana. Prana înseamnă acea energie vie care este în tot și toate, da? În gândurile pe care le nutrim, în aerul pe care îl respirăm, în lumina soarelui, în tot. Iar Apana este acea energie care rămâne stagnată în corp și de care cumva trebuie să ne eliberăm, da? Fie că o facem prin procesul de digestie, fie că o facem prin cumva redirecționarea gândurilor negative și da, eliberarea fricilor și gândurilor negative. Și
Practic, prin această tehnică de kriya, vom aduce energie proaspătă în corp, prana, și vom mai elibera tot ceea ce este nefolositor prin apana, da? Energia stagnată. Se realizează în felul următor. Vom inspira pe nas și vom expira tot pe nas. Respirația yogină se realizează în principal pe nas, da? Și vom ține două mudre. Mudra prana, degetul mare, degetul mic și inelar. Deci este semnul de victorie, da? Vom inspira pe nas și vom ține mudra prana. Expirăm pe gură, pe nas, scuză-mă, și ținem mudra apana, degetul mare, inelar și mijlociu, semnul acela de rock and roll, nici nu știu cum să zic, da? Deci asta este prana, asta este apana. Inspirăm pe nas, putem să stăm cu ochii închiși, atenția în spațiu dintre sprâncene, ne interiorizăm. Expirăm pe nas și ținem mudra apana. Și continuăm vreme de cel puțin un minut. Și o să-i rog pe cei care ne urmăresc să încerce această practică, un minut, două minute, și să vadă cum se schimbă starea lor. Este un exercițiu atât de simplu și în același timp atât de eficient, da? Că o să le creeze așa dependență. Bun. Uite, ca să fac o glumă. Ți-a luat mult timp să... pentru că sunt tot felul de gesturi simbolice care își au rolul lor. Și mă gândeam... până la urmă devine un ritual și devine un obicei, adică îl faci automat. Dar mă gândesc la început ca să nu cumva să te încurci pe care degete le unești. Da, dar vrei să spun, exact lucrul ăsta este extraordinar pentru că nu ai timp să te gândești la altceva. Ești aici, ești în momentul prezent, nu ai cum să te gândești la nu știu ce, pentru că trebuie să fii, să te coordonezi, da? Să ții mudrele, să respiri, să... Asta e minunat la yoga, că te aduce în prezent. Nu ai unde să fugi. Ești tu cu tine și trebuie să gestionezi situația. Da. La fel și cu asanele. Sunt atât de multe lucruri la care trebuie să fii atent în momentul în care faci o asană. Aliniamentele corpului. Trebuie să fie într-un anumit... Se dau niște, cum să zic, niște indicii așa tehnice. Cum să ții talpa, cum să ții mâna, cum să fie coloana. Coloana trebuie să fie tot timpul dreaptă, da? Încât nu ai unde să fugi. E momentul tău, ești acolo. Și e o practică minunată. Mă bucur că am descoperit-o, mă bucur că pot să o împărtășesc, să o dau mai departe și să îi ajut și pe alții să acceseze această stare de bine. Ce să spun, așa ca experiență personală, cât de mult m-a ajutat pe mine de când practic yoga, în afară de faptul că eu aveam așa o tendință spre... nu pot să spun că eram depresivă, că n-am fost niciodată, însă, într-adevăr, găseam toate scenariile negative și... îmi pierdeam foarte multă energie fie făcând tot felul de scenarii în viitor, fie fiind foarte uitându-mă așa în trecut și găsind tot felul de motive de regrete și așa mai departe. Ori aceasta... Era în tipare disfuncțional. A, clar. Și asta zic că cumva yoga m-a adus acasă, m-a adus în corpul meu, în mintea mea, în sufletul meu, în momentul prezent. Aici se întâmplă lucrurile, aici este fascinant. Lăsăm viitorul că nu se știe ce o să fie, cum o să fie, dar faptul că noi suntem clipă de clipă cu noi ne ajută să, până la urmă, să ne construim un viitor frumos. Da? Nu mai spun din punct de vedere al sănătății, că mi se pare că... Nu am mai avut probleme de sănătate.
aveam tot felul de probleme legate de o disfuncționalitate a bilei, de exemplu. Aveam probleme cu rinichii, aveam dureri de cap, tot felul de dureri de spate, ca orice om care stă atâtea ore la birou, da? Toate lucrurile astea au dispărut. Și fără să apelez la medici, fără să iau pastile, da, deci eu cred că este meritul practicii constante a yoga, știi? Adică nu văd altă explicație. Dragii noștri, a fost astăzi alături de noi Delia Ioana Robescu, instructor de yoga, jurnalist, iată cât de frumos ne-a povestit despre experiența personală cu practica yoga, dar și ne-a împărtășit gânduri din experiența cu cursanții pe care i-a avut la sările de curs. Kriya Yoga, Secrete Revelate, cartea pe care v-am recomandat-o astăzi în colecția Yoga a editurii Herald, în campania Rutine pentru o stare de bine. Îi mulțumim foarte mult, Delia Robescu. Nu uitați să ne urmăriți, urmăriți toate materialele cu invitații noștri pe pagina oficială de Facebook Herald și de asemenea pe canalul de YouTube. Să aveți o zi frumoasă! O zi binecuvântată în continuare și lectură plăcută. La revedere! La revedere!